Deci, vă salut din nou și vă voi prezenta un mascul ce și-a pus amprenta la mine în crescătorie cel puțin. O superbitate de mascul, cu toate că acum are și pui, arată foarte bine masculul, pui, plus că trebuie să și scoate. Super mascul, o aripă extraordinară pentru un maratonist. Gheare albe, cum se și spune că porumbei gheare albe mi-a transmis bine și mie chiar mi-a transmis. Chiar acum am un puișor din el mai mare, care este gata de înțărcat. Un mascul extraordinar, balans. Foarte, foarte bun. Este un mascul de 2021. Este 090573. Plecam pedigriul, acum vă voi prezenta pedigriul tatălui. Este un mascul foarte, foarte... L-am și oprit. Tatălui, din păcate, nu mai am. În 2021, cred, o să greșesc. Tatăl acestui mascul a făcut infart, l-am găsit, am fost seara la noi de mâncare, am pus hrana și când m-am întors să le dau apa, era identic cu taxul, deci vă să uitați la el, este taxul era identic cu el. Super porumbel. Și acum să vă prezint pedigriul tatălui. Cred că am și pedigriul lui, dar nu l-am aici momentan la mine. Momentan mascul de excepție. Este un mascul consanguin, tatăl. Deci tatăl acestui mascul este un fiu, este un consanguin din First Lady, este o nepoată din Schwerin Lady, nepoată Special Carcassonne, nepoată First Lady, Special Carcassonne, strănepoată Schwerin Lady, 2 Marathon Club Marghita 2015. Tatăl, bunicul acestui mascul, este un fiu din First Lady, de la domnul Vargalehel, este un gut ce era pană albă, este un strănepot din Schwerin, 2 Marathon Club Marghita 2015, 2 Marathon Club Marghita 2015, 2 Marathon Național Club Marghita 2015, 4 Național Schwerin, 44 Național Leipzig în 2015, iar mama, bunica acestui mascul, este o fiică din Special Vargalehel, este o solzată, o fiică din Special și First Lady, 2 zburători de excepție. Este 149 Național Schwerin în 2014, 421 Național Königs, este 91 Național Leipzig, 80 Național Leipzig în 2015, 2015 și 91, 26 Marathon Bihor 2015. Străbunicul este un fiu din Schwerin Lady, Vargalehel, care Schwerin Lady, un județ maraton 2015, un maraton palmares, așa. Un județ maraton palmares 3 ani 2015, un maraton palmares 3 ani zona de vest 2015, 2 județ maraton național 2015. Străbunica este First Lady, Vargalehel, un gut închis, care este 2 maraton național Club Marghita în 2015, 2 maraton Club Marghita iarăși în 2015, național și maraton, este 2 azi maraton Club Marghita în 2015, 4 național Schwerin, 2015, 44 Leipzig, 2015, 6 maraton județul Bihor în 2015 și 13 azi național județul Bihor în 2015. Este, pe partea mamei este
Pe partea tatălui la străbunici este Friedelhofen, este o fică, un fiu de Perpignan, Friedelhofen în Schöne, mama Sunrise, Friedelhofen în Schöne, tata Schwerin, Pinterest în Son, este o fică din Marcel Star, Friedelhofen în Schöne. Pe partea mamei, mă refer la străbunici, este Doferty 736, Friedelhofen în Schöne. Este Phoenix, care apare de la Hermann Brickman, este e o fică de Cras, 185, iar Hermann Brickman, originali, toți la fel, iar pe partea străbunicii pe partea mamei, la fel, sunt 75% Friedelhofen, apare de Carcassonne, Brother Marcel Star, Friedelhofen, de Carcassonne, fică de Forrest Gump, este Phoenix, iar Hermann Brickman, iar jos este First Lady, care este la fel super porumbei, ce pot să zic, care au dovedit, am adus porumbei din zona mea, aici de lângă Oradea sunt, cred că mulți au auzit de un Varga Lehel, super crescător, porumbei, o investiție enormă în porumbei. M-a adus în 2021 de Benny Homa, m-am și eu, de la dânsul, la fel din porumbei de top, super porumbei, ce pot să spun, sus, aici, acest mascul ce vi l-am prezentat, aici sus în box este pusă, este o consabilizare, este cu o fică de beauty cu acest mascul, super porumbei. Deci, cuvinte pentru doritori, vă doresc pe viitor sau chiar și acum v-am spus amaturi, câțiva ani de 2024, porumbei antrenați de mine, pentru că eu fiind plecat, sunt până la 2024, sunt la 400 de km antrenați. Chiar când am venit, ei n-au fost eliberați deloc. Alaltăieri le-am făcut un antrenament de la mine până la satul mare, 77 de km. Am fost în satul mare, la aeroport. Toți au venit acasă, plus maturii ce am avut. Deci, ce pot să zic? Mai confirmă, rezistă, nu se pierd, niște porumbei cu ambiție de fier. Pentru doritori, pe viitor, putem vorbi, pot lăsa un mesaj în comentariu, vă pot lăsa un număr de telefon, sau nu e problemă. Iar dacă nu se dă iarnă, tot nu este o problemă. Până data viitoare, vă salut numai bine și succes în continuare cu porumbei.